Bună, dragilor! Am revenit, după cum vedeți. Astăzi o să vă învăț să faceți o albinuță foarte, extrem de foarte simplă. Cam așa arată ea. Vedeți? E foarte simplu. Haideți să începem să vedem cum se face. Umflăm un balon aproximativ 6 cm pentru aripioare. Legăm bine. Astea sunt aripioarele. Acum luăm o bucățică de balon și facem corp. Tot așa, vreo 6 cm. Luăm un marker și facem niște dungulițe ca pentru albine. Nu prea mai merge markerul. Dar voi sunteți deștepți și înțelegeți ideea. Încă una. Așa. Acum facem o biluță aici, care devine capul albinei. Luăm și aripioarele, facem din două, așa, și le atașăm la cap. Așa. Îi facem gura ochii. Și gata. Asta e albina noastră. Vreau să văd poze de la voi că ați făcut-o. Vă pup!